Eu și truții singuri. Asta facem noi. Copiuțe cu domnul. Dacă vă întrebați de ce am aia și toate cărțile alea, m-am rugat ieri ca să vină curentul. Ai o poziție de parcă ai picat de la etajul 10. Hai să strângem 5 like-uri la acest episod și eu voi fi funny. Eu voi degusta acum această ciocolată. Eu n-am mâncat deloc din ea, dar o voi degusta. E bună. Și am foarte multe tipuri. Truții, impostorul de la Among Us, s-a teleportat lângă mine. Ai ceva de spus? A? Tu chiar ai minunat. Ciocolata asta chiar e bună. Uitați. E chiar bună. E ceva bun. Sper că această ciocolată va strânge 8 like-uri în total. Căutați asta. Vedeți aici ce scrie. Roșenul Min Crocklet. Am citit cu accent. A venit și truții. Tu încă n-ai văzut cu bucătărie pentru că aici nu prea sunt chestii pentru tine. Să nu te sperii, truții. Truții. Stai. Trebuie să-i dau atenție foarte mare la truții când este în casă pentru că va începe să miaune. Și apoi îmi va spune ce vrea el să facă. Ce vrei să faci, truții? Vrei afară? Tu chiar vrei afară? Ce este interesant, truții, afară? Vrei înapoi? Hai să vedem ce alegere va face truții. Truții în casă sau truții afară? I-a apăsat numai de mâncare. Truții e rău. Sper că domnul meu chiar nu m-a întrebat nimica din cauza că totul este închis. Chiar și camera și microfonul. Truții, ți-ai dori iară să vii în casă la mine? La căldură și la frumusețe? Sau ți-ai dori să mănânci acolo? Răspunsul tău va trebui să vină în 5 minute. Voi reveni. Colegii mei nu pot povesti, dar recunosc, nici eu nu pot povesti. Sunt praf, dar sunt bun la gaming. Eu am un A10, dacă întrebați ce telefon am, A10 Plus, pentru că mi-am băgat un cod. Și asta este undița mea. Am multe chestii care ar putea să sugrume pe cineva. Glumesc. Laptopul meu este Asus și costă 4500 de lei. Este foarte bun. Acesta este microfonul meu. A costat 130 de lei. Dar este foarte bun și mă aude oricine. Cred că mi-a intrat un păr în ochi. Ne vedem în episodul următor. Vreau 10 like-uri. Pa, pa!